Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Descoperirea unei taine nu este totdeauna ceva confortabil. Iau timp să vorbesc puțin despre taine, despre faptul că există realitate mai adânci ale Scripturii, care nu le cunoaștem și care uneori dacă suntem expuși la ele, unele din ele vor contrazice anumite lucruri care ne sunt dragi. Și atunci reacția noastră o să fie să ne împotrivim cu toată ființa și cu toată violența care putem manifesta. Și trebuie să, vorbesc despre asta pentru a pune lucrurile în context și pentru ca să recunoaștem că s-ar putea că și noi în anumite împrejurări am reacționat așa. Este o reacție firească, dar nu trebuie neapărat să dăm drumul la această reacție care nu este dovnicească. Știți, când fetele lui Țelofad în Vechiul Testament au venit la Moise și au zis tatăl nostru a murit, dar n-avea niciun fiu, de ce să nu avem moștenire pentru că suntem doar fete? Moise ar fi foarte putut, cu autoritatea care avea, ar fi putut foarte simplu să spună, v-ați trezit voi acum, astăzi. Pe de când suntem, asta e legea și asta aplicăm. Vrei să schimbați voi legea? Dar Moise nu are această atitudine. Moise se duce și le întreabă pe Dumnezeu. Și cred că asta este atitudinea care trebuie să avem când un adevăr sau ceva ni se prezintă și contrazice ceea ce credem. Mergem și le întrebăm pe Domnul. Mergem și întrebăm Scriptura. Mergem și ne uităm la cuvântul lui. Nu neapărat reacționăm vulcanic că nu ne convine sau contrazice ceva ce credem adevărat. Da? E foarte important. De exemplu, am avut întrebări sau dezbatere legate de mai multe subiecte. Dar asta e un subiect așa. Oare durile rele Satana pot citi gândurile? Eu am un răspuns pentru asta. Care e opus la majoritatea oamenilor care au venit cu această întrebare. Aveau și răspunsul. Și mi-au zis răspunsul lor. Mi-au zis ce cred ei. Și am zis, ok, dar eu cred altceva. Pentru că uite aici în Scriptura, uite aici în Scriptura. Da? Bun. Acum, în ceea ce mă privește pe mine, nu mă supăr că, de exemplu, cineva crede opusul la ceea ce cred. Dar doar singurul lucru este, ok, arată-mi din Scriptură poziția ta. Vreau să văd din Scriptură. Vreau să văd versetul biblic. Și dacă mi arată și mă convinge, e ok. Deși ceea ce crede este opus la ceea ce cred. Ok, acum să spun și un lucru. Uneori mi este mai ușor nici să nu mă supăr pentru că se întâmplă uneori că poziția care o au ei acum, am avut-o și eu. Acum ceva timp. Până a apărut altă lumină. Sau mai multe lumină. Și am văzut fenomenul diferit. Ce vreau să spun? Această, atitudine de a reacționa violent sau când, de exemplu, cineva crede sau prezintă ceva opus la ceea ce cred, nu este neapărat cel mai înțelept mod. Chiar și Moise s-a dus să vadă, ok, dar ce zice Dumnezeu? Și Dumnezeu, surpriză, îi spune, fetele lui Țelofad au dreptate.
dale moștenire. Ceva ce nu se făcuse în Israel. Descoperirea unui adevăr nu e totdeauna confortabil. Pentru că acum Moise trebuia să facă ceva care nu s-a mai făcut. Textul, de fapt, care vreau să-l citesc era, de asta nu am citit în Vechiul Testament despre Țelofad, dar vreau să citesc Faptele Apostolilor, la capitolul, suntem în capitolul 10, da? Întoarcerea lui Corneliu, dar avem un moment unde Petru are o rapire sufletească și are o vedenie unde se spune, mănâncă, zice, n-am mâncat nimic, mănâncă, n-am mâncat nimic nepocat și primește această descoperire care îi spune, Faptul Apostolilor 10 cu 15, și glasul i-a zis iarăși, a doua oară, ce-a curățit Dumnezeu să nu numești spurcat. Lucrul acesta a făcut de 3 ori și în data vasul a fost ridicat iarăși la cer. Nu a fost un adevăr ușor pentru Petru și apoi și pentru ceilalți să accepte că ceea ce ei considerau ei neamurile, adică da, ce pare rău despre neamurile, da, că nu se amestecă cu neamuri și așa mai departe, și Dumnezeu vine și zice, ce am numit eu, ce am curățit eu, să nu numești spurcat. Și apoi Duhul să zică, oameni te caută, du-te. Și chiar când se duce la Cornelie, zice, știi că nu e îngăduit să vin eu la tine, dar chiar îi spune așa, când a plecat acolo, îi zice, versetul 27, și vorbind cu el, a intrat în casă și a găsit adunat pe mulți. Știți, l-a zis el că nu este îngăduit de lege unui iudei să se însoțească împreună cu unul din alt neam sau să vină la el. Dar Dumnezeu mi-a arătat să nu numesc pe niciun om spurcat sau necurat. Dar nu a fost o descoperire ușoară. Dar Dumnezeu mi-a arătat să nu numesc niciun om spurcat. Nu aveam voie să vin la tine aici, Cornelie. Dar Dumnezeu mi-a arătat. Dumnezeu mi-a vorbit. Și nu era o descoperire confortabilă. Pentru că predică Corneliu și prietenii sunt mântuit, vine Duhul Sfânt peste ei, când se întoarce la ei, l-au certat, l-au luat. Au zis, dar ce ai făcut? Faptul Apostolul 11 și ziceau, ai intrat la casa niște oameni netaiat împrejur și ai mâncat cu ei. Nu a fost ușor. Deci nu pentru că ceva contrazice ceea ce credem. E neapărat rău. Dacă asta este barometrul prin care deosebim că ceva este adevărat sau nu, atunci suntem într-o poziție nu prea bună. Dacă barometrul este, ce spui tu contrazice ce cred eu. Nu asta este barometrul. Barometrul trebuie să fie Dumnezeu. Referința trebuie să fie Dumnezeu. Sigur, cuvântul lui Dumnezeu. Deci, există taine. Există lucruri mai adânci care ne scapă și care nu le vom avea, nu vom avea acces la ele, nici nu ni se vor descoperi dacă nu există la noi un interes pentru ele. Dacă atitudinea noastră este, știm ce trebuie să știm până la urmă. Da? Pentru că Dumnezeu nu dă lucruri prețioase la oameni care nu le caută. Însă, un aspect important este să realizăm că descoperirea tainelor, descoperirea
unor adevăr care pentru o perioadă n-a fost ascuns, pentru că nu l-am cunoscut pur și simplu, nu sunt totdeauna confortabile. Și uneori poate să provoace reacții violente. Și am vrut doar să-ți arăt în Scriptura că se întâmplă și la oameni, cum să spun, care sunt aproape de Dumnezeu, dar care se duc la Dumnezeu și află că, ok, poziția care ai avut-o până acum, de acum încolo vreau să o schimb. Cine are urechi de auzit, să audă. Domnul să te binecuvinteze.